Salutare toți lumea, bine ați la un nou episod de Minecraft Squares. Aici ne jucăm de data asta singur. Da. Nu știu dacă am jucat de data normal fără să filmez. Normal am jucat, dar n-am filmat. Scuzați că se blochează filmarea, dar nu știu ce eu văd pe monitorul de la laptop. Cu Danish for the way nu mai vorbesc. Că e un fraier. Nu mi-am aruncat să văd. Nu! O, ăla s-a aruncat. Te rog că și-a lăsat chestplate-ul. Hai să vedem cum... Hai să încercăm. Hihi. Lasă-se bată. Mă duc și eu. Sau nu mă mai duc deloc. Au, ce mi-a dat, dacă n-am chestplate, mâncați așa, familia ta. N-am avut chestplate, dacă aveam chestplate de diamond, îl băceam. Și da. O zic că cine vrea să vină la mine. Tu vrei, mă? Bă, tu știi cine este cu ce șarneasa mea? O săbii a trebuit. What? The fish. Ok, mergem și noi în mijloc la un clean up arena. Și că la XD l-a bătut pe ăla. N-am mai jucat de o lună Minecraft, nu văd. De o lună, de o săptămână, deci... Știi, cureță. Am bani pe un server. Că i-am bătut pe 3. Respect pe... Dacă știi server... Mai joacă Vovo pe el. Dacă știți că mai joacă 13.000 de abonați. Ui la videoclipurile lui, adică da. E un tip foarte șmecher. Mă uit la toate videoclipurile lui. La cum e în Anglia, dar merge în România. Nu cădea, vină cu și nu cădea. Bine că te arunci Hex. Doamne. Lel. Airec. Dacă-l baci că Hex. Lel. Asta nu se mai pune. Că-l prind în compocică Hack. Dar de ce să nu dai după mine tu te nas? Aici nu s-a blocat. Am fost eu pe Skype, i-am scris pe mine. La Denis i-am scris că dacă vrei.
Ia stai, ce nu pot să vin eu după tine, mă, boss. Tine pe insula. Nu știu dacă o să filmez CS. CS iau, da. Și nu știu ce. Și o să-mi cumpăr pendiche. Nu, îmi cumpăr camera. Eu filmat și o să fac vlogs. Îmi place să fac vlogs. Nu mă iau după Ilie, așa cum s-au adus mulți. A, te iei după Ilie. Sau ceva de genul. Da. Ce faci, mă, până ai pus un blog? Să știi că îmi poți să te nimeresc acolo, boss. Ok, haideți să-l bat. Doamne, ce lag are ăsta. Și după aia mă face hacker. Care lag și nu mă poate atinge. Face hacker. Lel. Hai, frate, nu merge asta sau ce naiba? Fuck it. Hai, frate, are fire aspect. Ce să fac asta? Da, clean upper. Îl băteam, da? Veni la clean up. E clar. Yes. That's just come hack. Da, sau nu l-ai poate. Salut! Săracu! Dica la lice. Iată cum face hacker. Rect. Ia. Nu! Nu, eu plec de aici, eu plec. Dica la lice. Lasă să bată. Hai mă, bă, nu mai fugi. Hai frate, îmi bag ceva în bulgării tăi. Nu!
Mamă, dacă 2 player. I-am auzit, boyfriend. Nu! What? Ați auzit și voi faza aia? Cum dădea frate ăla așa? Și cum a prins în computer chiar așa? Și naiba. Bă, meciul ăsta închidem și noi episodul. Care power 3? Salut! N-aveam nimic atât. Bă, da, aveam. Cum aș spus, avea power 3. Salut! Șarne stăi avea nebună. Deci mă bătea lejer. Bă, eu n-avem bă, ce mai mă. Dă tu pantaloni jos. What the fuck m-a sunat asta? Ia, haide. You get banned. 40 min. I have video. Am video, deci o să iau să iei bani. Da. Fă-le tu acum ceva la oia 2. Că ăla e full diamond. Ok, cam atât a fost și cu episodul ăsta. Nu uitați să dați un like, share, subscribe și ne revedem data viitoare. La revedere!